Bună ziua tuturor! Am revenit cu următorul filmuleț, așa cum am promis, cu plantarea pomilor fructifere. Deci după ce ați achiziționat materialul, o să trebuiască să vă mai luați și niște scule profesionale, să nu luați chinezării, să nu luați lucruri ieftine, le veți arunca altele și altele până și ajungeți tot la un lucru profesional, dar o să cheltuiți dublu. Bun! Trecem la prezentarea plantării pomilor fructifere. Prima dată luăm pomul, un foarfe care trebuie să fie asupra noastră permanent, fasonăm rădăcinile, adică tăiem din ele și trebuie să vedem, adică trebuie să aibă un alb în capătul tăierii acolo. Dacă nu este alb și este ruginiu, înseamnă că are probleme, trebuie scurtată mai mult. Uitați, așa trebuie să arate. Nu știu dacă se vede că e umbră, așa cred că mai bine, da? Așa. După ce le-am scurtat pe toate, am văzut că sunt ok. Așa. Scurtăm și partea de coroană. Nu o scurtăm că așa va rămâne el. O scurtăm doar ca să reducem suprafața de evaporare a apei din pom. Și dăm jos așa, în felul ăsta. În primăvară vom alege statura pomului, adică de unde să plece pomul. Să plece de aici, să plece de aici, să plece de aici, în funcție de cum ne convine nouă. De exemplu, uitați aici, am un persic care am ales să plece mai de jos, uitați. Eu am făcut o tăiere în formă de vas. Așa arată el. Da, filmăm în continuare ceea ce ne-am propus. Am tăiat pomul, cum am zis, facem economie de evaporare a apei, să rămână seva în pom. De ce trebuie să rămână seva în pom? El primăvara nu pleacă dintr-o dată. Își formează niște rădăcini adventive, astea subțiri, astea așa. Asta duc hrană către scheletul rădăcinii. Asta e scheletul rădăcinii, partea asta groasă. Și de aici pleacă, de el se formează mai greu. Și dacă coroana este mare, masa vegetativă primăvara pleacă puternic, trage seva din pom și după o perioadă de o lună, două, cel târziu pe în jurul datei de 15 iulie, pomul se usucă. Deci totul se ofilește, și lăstărașii care au dat și frunze se ofilez și pomul se usucă. Și acum se trece la partea concretă a lucrurilor. Să faci o groapă, nu prea adâncă. Ne uităm la pom. Ce adâncime are rădăcina? De aici până aici, cam un râd de hârdeț și ceva. Atâta face o groapă. Dacă pământul a fost lucrat, cum e aici, de exemplu, se face exact cum v-am spus. Dacă n-a fost lucrat și talpa pământului, adică până unde a fost lucrat el la suprafață, mai slăbim un pic terenul acolo, mai săpăm un pic, mai dezlocăm terenul un pic. Așa. Mai luăm o dată. Uitați, așa se arată groapa. Și acum să vedem, am făcut suficient de adânc. Venim cu pomul. Ia să vedem. E la nivelul solului. Este, uitați. Simplu. Venim acum cu pământ. Ați observat rădăcinile când le-am pus acum sunt în plan orizontal. Astupăm până la nivelul solului, respectiv până la nivelul altoiului, cu pământ. Uitați așa, da? Se vede, aici este altoiul, partea asta calusată de aici este altoiul. Îl tragem afară, cam de o palmă, să iasă afară, după care venim și îl călcăm. Îl călcăm foarte bine. Dacă solul nu are apă, venim cu o găleată de apă acum. Dacă are apă, umiditate suficientă, cum e în cazul nostru, nu mai punem apă. Am călcat bine
Venim iar cu al doilea rând de pământ. Tot până la nivelul altoiului aici, vedeți? Până aici așa. Încă un pic. Atenție să nu lovim pomul, să nu rănim. Călcăm încă o dată. Și observăm acum, în final, fără să facem măsurători centimetrice, că pomul nostru l-am plantat și a rămas afară altoiul 2 degete deasupra nivelului solului. Adică 4-5 cm. Asta este o plantare corectă. Dacă nu respectăm formula asta de plantare și facem niște adâncimi mai mari la groapă, o să trebuiască să punem după aceea pământ în groapă. Pământul este afânat și când dai să calci pomul, se va duce și ăla de desubt în jos. Și ne trezim cu parte de altoi mai jos din nivelul solului. Face lumea leghiane, face ce face, dar el tot mai jos este. Și în momentul în care s-a uitat, s-a stupat cu pământ din lucrări agricole, s-a stupat altoiul. În momentul ăsta începe să dea rădăcini din partea nobilă, deci din altoi, nu din portal, din altoi. De rădăcini aici, începe să formeze rădăcini, apare concurență la rădăcini celelalte, perturbații și pomul are probleme. Deci, atât a fost. Nu punem îngrășământ, nu punem bălegar, nu punem nimic, pentru că nu știm dozele și în loc să facem bine, facem mai mult rău. Dacă e pământul bun, cum este așa, este foarte bine pui apă sau nu, nici apă dacă ai umiditate solul și cu asta basta. Voi reveni cu alte filmări. Dacă vă place, abonați-vă, dați acolo cu o se dă că nu prea știu și țineți aproape.